Nu toți copiii stau toată vacanța în fața calculatorului. Mai mulți elevi din municipiul Codlea s-au îndrăgostit de arta populară și de câte ori au ocazia dau o fugă la școală. Nu este vorba despre orice fel de școală, ci de o școală de ceramiști unde micuții pot să învețe taina modelatului în lut. Cam cât timp îți ia să faci o bază? Păi, am făcut asta într-o oră. Și cât timp ți-a luat să înveți să faci? Păi, am făcut pur și simplu în prima zi. Ne-a explicat și a avut răbdare cu noi și am învățat. Ne-a arătat și noi făceam. De ce îți place să modelezi? Nu știu, mă relaxează și îmi place, pur și simplu, nu știu. Școala a fost înființată anul trecut, iar de atunci, pe perioada școlii, zeci de copii învață meseria de ceramist. Unii dintre ei nu vor să stea acasă nici în vacanță, pentru că s-au îndrăgostit de acest meșteșug. Mai mult decât atât, spun că nu înțeleg pe cei de vârsta lor care toată ziua stau pe calculator. Ar merita să vină și ei să vadă, măcar să le încerce, să vadă dacă le place. Că nu se schimbă nimic, adică dacă nu le place, să-și găsească altă activitate, dar să nu mai stea atât de mult în fața calculatorului, că nu e chiar așa bine. Îmi place să modelez lut și m-a atras așa foarte tare că e posibil să dai formă la creațiile tale, să dai o formă particulară, să faci ceea ce vrei tu să faci. Eu să ajung să fac și un liceu de artă, să-mi prindă foarte bine. Și arta o să rămână o pasiune? Sigur, că e fain. Dar îți place să modelezi în lut? Da, foarte mult. De ce? Mă atrage, mie îmi place foarte mult desenul și tot ce ține de artă, tot îmi place. Ce o să faci după ce termini școala? La ce liceu vrei să te duci? La artă și meserii, acolo îmi place. Și crezi că o să ajungi un artist faimos? Da, s-ar putea. O să-ți depășești profesorul? Nu cred. Nu crezi? Nu. De ce nu crezi că o să-l depășești? Pentru cum a zis Larisa, este foarte talentat și nu cred. Primul ucenic al meșterului a fost chiar fiul său. Pentru el, meseria de ceramist a venit natural, după ce și-a petrecut copilăria în atelierul tatălui și prin muzeele unde aveau expoziții, și se bucură că există încă copii care doresc să învețe această meserie. Mă bucur, în special pentru ei, apoi și pentru mine. Bucuria mea sufletească că reușesc să împărtășesc un lucru extraordinar cu cei mici, mai ales că la ora actuală alternativele sunt destul de puține. Și atunci chiar e o bucurie sufletească când îi văd că mă îndrăgesc, ceea ce și eu iubesc la rândul meu. Cea mai mare bucurie pentru artist este că fiul său îi calcă pe urme și că a ajuns acum chiar să-l depășească. Speră că și ucenicii de acum vor deveni artiști recunoscuți, pentru că, spune el, talentul și imaginația de care aceștia dau dovadă este mult peste așteptările sale. Sunt extraordinar de creativi. Le dau, într-o zi le dau temă și într-o ședință. Le dau temă și ședința următoare îi las creativitate liberă. Și au creat niște obiecte, după cum ați și văzut, deosebite, fantastice, neașteptându-mă personal la așa talent și așa imaginație. Nicolae Diaconu spune că această școală dorește să fie moștenirea lui și speră ca micuții care îi sunt acum ucenici să ducă această îndeletnicire mai departe. Doamnelor și domnilor, punem punct aici observatorului. Vă invit să rămâneți alături de noi pentru sport și datele despre vreme. Sunt Silvana Voroveni și vă doresc să aveți o